tuturor! Astăzi facem un videoclip cu Forza Horizon 5.6-le. Din păcate am descărcat aplicația, vă arăt aplicația la final. Și astăzi jucăm Forza Horizon 5. Chiar o să dați un like și subscribe. O să vă arăt. O să apăs pe S înapoi, nu mă interesează. Nu pot să dau jocul pe mut. Sau, bă, stai. Settings, unde-i settings? Settings. Păi settings, stai un pic. Stați un pic chat. Enter, așa, enter. Audio, așa. Să dăm totul încet. Ioi, până durează. Oili. Sorry că durează așa mult. Suntem acum. Ok. Forza Horizon, vă arăt aplicația. Și următorul videoclip o să fie cu Spider-Man 2, dar nu o să jucăm tot, să știți. Nu jucăm tot. Din păcate. Nu jucăm tot. Save and continue. Da, o să dau save. Acum is back. Să duc înapoi, așa. Ok, nu mai se aude nimic, doar ăsta. Bă, sincer, doar până la 50. Până la 50 și cam atât. Doar 50 și gata. Iarăși durează mult. Sorry, chat, că durează mult. Aici. Până la 50 volumul. Ok. S back. Unde S. Sau continuu. S. Așa. Și îmi place că puteți să jucăm Forza Horizon pe tabletă. Vă dați seama, chat. Eu nu mai vă fac tutorialul. Sorry că nu vă fac tutorialul, dar unde să mă duc? Habar n-am. Bro. Close map. Și unde pot să mă duc? Habar n-am, chat. Aici e furtuna. Putem să facem cumva un drift? Ce? Oh my gosh, așa. Cum fac? Cred că m-am prins. Habar n-am. Mamă, cât fum! Mamă, cât și câți fani! Și i-am că pot să schimb cumva mașina, dar n-am altă mașină, din păcate. Așa sunt player, sigurat. Sunt player, normal. Azi ne băgăm în ăsta chat. Azi o să fie fain videoclipul. Am trebuit să vorbesc cu un abonat, dar sorry abonatule, fac un videoclip. Dacă vezi videoclipul ăsta, o să și tutorial. Cine știe Forza? Cine nu știe, cer scuze. De tot o să vă fac tutorial. La final. Doar trebuie să descărcați o aplicație. Oh no. Dai r. Ok. Enter. No. Yes! Fix, bro. Chat, când se gata tunul? Nu, dai pe hartă. Carte nu pot. De ce nu pot ca... Bra, is scanning.
vreau să-mi aleg o mașină. Chat, cum mi-aleg mașină? Cum trebuie să dezblochez? Cum le dezblochez, chat? My Horizon. Ce? Eu vreau să văd. Ok. Ok, ne ducem înapoi. Asta e singura mașină. Sorry că e sparte, nu știu cum să fac modul ăla să nu ăsta. Nu-l știu. Cum pot să tunez mașina asta? Și trebuie să pun timer undeva care... Na. Acolo, oricum, dar n-am ce să fac cu S, un pic. Duc la hartă. Nu, aici. Yes, acolo, enter. Vreau acolo să mă duc. Enter set rod. Ok, hai să... ăsta, close map. Ok, și nu vreau să conduc așa. Ok, hai la ăsta. Chat. Să mergem. Oh, oh my fucking god. Să dau rând. Nu zic aici. Nu, la poliția. A, să trebuia. Știu, jocule. Oare câți cai au? Câți cai ăsta? Și cum pot să-mi iau mașina asta? Mamă, un... Ok, lock-in. Să conduc așa. Sper că YouTube-ul nu o să dea report la aplicație. Mamă, mai bine nu ziceam. Mai bine nu ziceam. Rog, trebuie să nu dea, că mă supăr. Ok, mai picat chat. Și fac un driftan dacă pot și dacă știu. M-am prins, dai să. Cine vrea să facă drift, să dea să și să ducă cu viteză. Mamă, dacă-ți faci și câtă pumpa. Mamă! Foarte fain. Forza Horizon dintre jocurile mele favorite. Enter. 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 My cars. Ok, avem mașini bune, zic. Ok, o să luăm mașina asta. Ok, am luat-o. Na bombo club. Am luat-o măcar? N-am luat-o. Bruh, hai base. Ăla. Hai să luăm mașina asta. Cum o iau? Stai, enter select. Apeși pe ea și dai enter. Get in the car. Ok, sunt prost. Sorry me, chat. Sorry me. Oh! Păi dar n-am vrut asta. N-am vrut asta. N-am vrut asta. My car. My. Am vrut-o pe asta. Ok. Get in the car. Yes. Da, mă duc în mașină. Mașină. Uite asta, așa, bombocla. Ce mai? Ce să mai? Ok, unde ăsta? Să conducem. Ok. W, acum ne arată ăsta. Mike. N-am dezblocat. Unde e ăsta? Merg pe hartă și îi...
Ok. Wait a second. Au, nu mers. Hai să vedem cum arată în interior. Bombo! Sincer, e faină. Și unde să mai merem? Putem să explorăm harta. Hai la Ace. Ok, Enter. Unde să merem? Am descoperit cum să controlez. Hai. Cât e harta? Nu mai pot. Ok. Sincer, harta e mare. Aș vrea să fac o plimbare. Aici. Mamă, cât de bombo. Ok, aici. Close map. Vreau să schimb mașina, să fie puternică. Și să cumpăr o mașină dacă pot. Enter. Bun, hai să cumpărăm o mașină bombo. Car horse. Cred că e asta. Na. Buy and nu vreau. Upgrade. Nu. Dacă dau mai car and the buy-in. Buy. Adică îmi plac mașinile. Dar vreau să cumpăr o mașină, nu să ăsta. Car collecting. Vreau să iau o mașină. Nu iau o mașină, chat. Chat, cum e o mașină? Nu m-a întrebat de ce am zis așa. Bă, sincer mi-a plăcut. N-am încercat asta, hai să încercăm. Vreau să încerc. Mașină. Da, vreau să... De ce tot mă dă cu mașina asta? Da? Și eu când vreau... Nu mai contează. Add favorite. Ia, băi. De-aia. Bombo. E bombo, hai să merem în ea. Dar stai să văd acum cum cumpăr prima dată mașini. Asta vreau eu, să cumpăr mașini. Și dăm... Aici! Costem... Your name. Eu pun numele. Ok. Names. Pot să-mi pun numele. Yes. Ok, nu contează. Aia aici, cred că e aici. Nu e aici. Nu am trecut. Dăm-o odată. Să vint. Nu mai merge. Și mâine, bro. Cred că n-am nume. Nici aici. E bun. E bun. Azi cred că doar vorbim. Ok. Hai să nu mai trolăm și să dăm numai S. Ok, hai să vedem interiorul. Nu mai contează. Arată bine bun. Bă, aș vrea să mă joc și numai doar Forza pe asta, da, na. Chat, o să ieșim. Și cam atât a fost videoclipul de azi. Pa, pa!